Doamne, vin înaintea Ta, Doamne, să-ți mulțumesc, Doamne, că Tu mi-ai dat viață să trăiesc, Doamne. Că când eram mică la 2 luni, Doamne, Tu știi, Doamne, că era să mor, Doamne, și Tu m-ai scăpat de la moarte, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, foarte mult, Doamne, că Tu mi-ai dat viață să trăiesc, Doamne. Și îți mulțumesc și pentru acei, Doamne, 2 părinți ai mei, Doamne, minunați, care mă crește cu dragoste multă, Doamne, și care are grijă de mine, Doamne. Doamne, și îți mulțumesc pentru tot ce mi-ai dat, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că nu sunt pe străzi, Doamne, că nu sunt a nimănui, Doamne, și că sunt ai părinților mei adevărați, Doamne, care mă crește cu multă dragoste, Doamne. Îți mulțumesc pentru ei și te rog, vindecă-i, Doamne. Și, Doamne, dă-i la părinții mei multă sănătate, Doamne, și mie și Amin, de sora Doamne, mea, amin, Doamne. așa-i. Te rog frumos, Doamne, să-i vindești pe părinții mei. Dă-i putere. Te rog frumos, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că mi-ai dat niște părinți, Doamne, că fără ei nu știu ce era cu mine, Doamne. Așa-i, Doamne. Și îți mulțumesc că mi-ai dat, Doamne, și o soră care să pot să mă bucur de ea, Doamne, și care Amin, pot să Doamne, mă joc cu mulțumim. ea, Doamne. Îți mulțumesc pentru tot ce am, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că nu sunt la casă de copii, Doamne. Așa Îți e. mulțumesc, Doamne, că m-ai scăpat de la moarte, Doamne. Da, Doamne, așa-i. Te rog frumos, Doamne, să-i vindești pe părinții mei, Doamne, și vindecă-l și pe tata, Doamne, te rog frumos. Așa-i, Că Doamne. tata de multe ori era să moară, Doamne. Așa-i, Doamne. Și tu mereu îi dai viață să trăiască. Adevărat, Doamne, îți În mulțumim. fiecare seară, când era să moară, Doamne, Tu îi dai viață să trăiască, Doamne. Da, Doamne, Te mulțumim rog de... frumos, Doamne, vindecă-l pe tata, Doamne. Are grenaj, Doamne. Așa-i, Doamne. Are furtuni la inimă, pe la cap, Doamne. Și nu lăsa să moară. Dă-i Tu sănătate, Doamne, la Așa-i. tata. Te rog frumos, Doamne. Lasă, Doamne, Duhul Tău Te rog, peste ea, Doamne, Doamne. lasă Duhul Tău, Doamne. Doamne, și îți mulțumim că încă mai ești îmbrăcat cu milă și îndurare, Doamne. Amin, Doamne, Îți amin. mulțumim, Doamne, pentru tot ce mi-ai dat, Doamne. Doamne, îți mulțumesc pentru familia mea, Doamne. Da, Că dacă nu era familia mea, nu știu ce s-ar fi ales în mine, Da, Doamne, îți mulțumim frumos. Doamne, îți mulțumim frumos pentru tot ce mi-ai dat, Doamne. Îți mulțumim, Tu avem un acoperiș deasupra capului, Doamne. Așa-i, Doamne, Îți mulțumim. mulțumim, Doamne, că nu suntem pe străzi, Doamne. Doamne, Tu Mulțumim. știi că la 2 luni eu era să mor, Doamne. Și Tu m-ai salvat, Doamne. Așa-i, Doamne, Îți mulțumim. mulțumesc, Doamne, mult că mi-ai dat viață să trăiesc, Doamne. Și, Doamne, fă pe părinții mei, Doamne, să fie mândri de mine, să se bucure de mine, Doamne. Amin, Doamne, așa Te se prea fac, Doamne. măresc și Te prea slăvesc, Tată Ceresc, Duh Sfânt, amin. Amin.